Aș vrea să dedic câteva versuri frumoase, atât în engleză cât și în românește, Arhanghelului Mihail. I want to dedicate some lyrics to the Archangel Mihail. Let's see. Iată, onorăm pe scară largă pe tot pământul, valul marelui înger, Mihail, după cum știe mulțimea, cele 5 nopți după ziua echinopțiului. Michael, Archangels, of kings, give ear to our voice. Michael, as the multitude know, 5 nights after the equinox day. Te recunoaștem că ești prințul cerului și la rugăciunea ta Dumnezeu va trimite îngerii lui către oameni. Hear us, Michael, greatest angels, come down a little from thy high seat to bring a strange of God's and of lighting of his mercy. Thank you very much.